and I will detonate this bike, I'm telling you. I will detonate it. Yo, come here, come here, come here, come here, come here, come here. Come here, come here. Follow me, follow me, come follow me. Hello. Ești tu, bă, Rareș? Bă, unde-i chizdeaua asta, mă? Că-i dau și îl omor imediat. Bă, căcatul ăsta. Stai, Rareș, stai acolo. Stai, stai. Bum! Ți-a plăcut aia? I-am dat stamp la copil. Uite, asta e casa lui. Ce? În care videoclip? Wow. Mama a bombardat fix lângă noi. Da, o știu pe fata aia, Dino. Nu, ăsta era, să știi, l-aveam. Da, știu. Și l-am dat și l-am dat eu. Nu, că m-a omorât prostul ăla. Prostul ăla m-a omorât. Ăsta. Mamă, l-a omorât cu bățul, l-a omorât cu bățul, bă. Bum. Stai, bă, stai, dă-te, dă-te. Știu casa, e acolo, stă în aia. Hai merge la casa lui, că știu unde stă. M-a dus acolo. Aia e casa lui. Ok. Îi sparg geamul. Da. Eu intră pe ele, intră. Intră. Dă mie, că eu sunt mai bun să intra pe geamuri. Bă, what the fuck? Bă, îmi dă punch ăsta. Perete. Dă-i. Da, bă, dă-te, că-i dau cu pușca. Ei, dă-te. Intră dacă pușca. Bă, what the... Bă, Doamne! Unde-i copilul? Dă-i la copil, dă-i la copil. Desfeciughe. Oh no. A fugit. Lasă-i pe ăștia, nu i-a omorât. Hello, bro. That was all my money. Hello. That was all my money for that C4. Hello. Hello. Frederick. Why'd you leave? Nah, you killed that guy. I'm gonna kill you now. Why we're friends? Nici nu eram prieten cu el, bă, și a zis că suntem prieteni. Sperăm la copil. Na, vreau să-l iau pe ăla. L-am omorât. Ce timp am? Let's go. Da, bă, că trebuie să iau emo.
M-am dat airstrike. Vino coace, bă. Că trebuie să-mi iau emo la armă. Oh, what's up? What's up? This has costed me $16,000 for 3 bikes with C4 on it. Okay, I'm flat broke. I only have $400 left. This is like my last bike. I gotta make it count. Nah, he's terrorist. Oh no. Please He's terrorist, please bro. don't detonate this on me. Whoa. Don't make me do Terrorist. this. Bă, terorista. Bă, să nu ne omoară ăsta. S-a omorât. We'll go there next. One for me. Leave me alone, dog. I'll save up still. You have to save up? Yeah. Okay, let's go this way. Breaker. Wave water, save me, he's killing me. He's like a hacker. I can't hear them.
It's Oh, wait, okay. I need Let's to go. turn up my volume. Da, bă, dă, omoară-l pe ăsta. În închisoare. Îl băgăm în închisoare. Bă, unde e ăla? Bă, a dat live. A dat live. Bă, deci m-au omorât 3. Erau 3 pe mine. Că am băgat pe o fată în închisoare și au fost 3 pe mine. Da. Păi cred că erau prieteni, bă. Vreau să bag și eu pe unul hostage, bro.